în care nu mai aveam încredere în mine și eram și bolnavă și nu știam în cine să mă cred. Eram singură, m-am omorât și am ajuns în punctul în care să nu mai am pe nimeni în fața ochilor mei. Bună! Eu sunt Lalita. Am 18 ani și am terminat liceul, am terminat tot. Eu mi-a lăsat bunica mea moștenire o casă în care este cam mitică, dar mi este de ajuns pentru o singură persoană. Am computer, am tot ce-mi trebuie pentru o singură persoană. Doar că într-o zi mi-a dat un apel o doamnă. Drrr, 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 drrr. Alo? Alo, bună ziua! Bună ziua, scumpo! Vedeți că să veniți la spital, că au trecut 5 luni de când ați mai venit și trebuie să veniți. Da, doamnă, când? Peste o oră ca să ajung la spital. Ok, doamnă, la revedere! La revedere! Cât e așa de să fac sigurat, să mă îmbrac și într-o oră cred că e gata. Vreau să dau pe aici la 1:30. Până la 2:30. S-a zis că nu durează mult. Și o să nu a durat aproximativ foarte mult. Și aproape am terminat curățirea, mai am doar un dormitor. Oh, aici, uite. Gata. Ia să meargă, poate mă așteaptă. Ia să mă cumpăr o mașină mai... Brum? Poate am ceva sau... Brrrr, brrrr. Alo, bună ziua! Bună ziua! Vreți să vii în 30 de... Deci 30. În 10 minute mi ăsta? Da, doamnă, de aproape sunt la spital. Ah, perfect. Pa! Brrr, brrr. Alo, bună ziua! Alo, vezi că eu sunt în fața porții împreună cu o prietenă de-a mea. Pot să vii puțin pentru că e din Anglia și chiar nu pot acum secunda asta pentru că e o prietenă foarte bună de-a mea. Și e prea bună pentru ea. Bună ziua! Bună ziua, doamnă! Vedeți că aveți cancer! Ce? Ce? Da, doamnă! Nu, ba! Nu! De ce, doamnă? Am am cancer la son. Bună ziua, doamnă! Vedeți că nu mai trăiesc mult. Cum adică nu mai trăiesc mult? Dar dumneavoastră ați uitat? Ce să-i dă? Că aveți cancer.
oare... Și oare de asta? Bine, la revedere! La revedere! Ia să vedem că am văzut că s-a băgat o casă nouă. Să încercăm casa aceasta pentru că mai am doar câteva zile de disponibilitate ca să-mi refac viața. Chiar dacă sunt plângăcioasă de pielul meu, dar o să-mi treacă lacrimile și nu o să mai plâng. Sper. Mai pot. Ce tot mie mi s-a întâmplat asta. Cancer. Cum mi s-a întâmplat? Nu prea dorm foarte bine aici. Dar n-am ce face. Eu trebuie să fac aici. Trebuie să mă duc la școală. Am uitat să vă spun, eu conduc autobuzul școlii și școala îmi dă o grămadă de bani. Eu înainte, când nu mai am timp chiar deloc, merg nu la domnul director, mă duc la îngrijitor și mă schimb acolo. De acum nu mai am ce face. Mi-l prind în codițe, într-o codiță, sau mi-l fac coc. Trebuie să mă îmbrac la uniformă să văd dacă mai am. Și după aceea sunt gata. Aproximativ gata. Assim como a salveta nu iasă. Oare care era salveta? Nu, asta era parcă. Gata, am schimbat uniforma mea. Sunt copii acum, cred că sunt gata de la școală. Asta, valeu, autobuz plin. Dar sunt două locuri în care rămas. Cel care m-am pus eu. Trebuie să mă duc la stația asta. Brum. Gata. Ce stație trebuie să mai duc? Ia să merg un pic mai repede, să accelerăm viteza.
Sunt doar eu aproape. Nu mai pot. Gata, am dus copiii. Dar cum văd eu, văd că s-a scos ceva foarte nou. Dar băietul ăla e la mine. Astăzi mănânc și eu ceva. N-am apucat nimic. Gata, nu este. Trebuie să decorăm o grămadă de chestii. Am câteva zile la trăit. Mai chiar niciodată nu o să mă iubească nimeni. Taxi. Dar noaptea să fiu puțin taxi. De merg cu hârșoa de boală când am repede pe mă zic de ce apriți. E un taxi. Taxi lăsăm pe aici. Mai repede în skateboard. Decât nu poate să mă schimb cât pot de repede. Așa. Și asta, gata. Aproximativ. Gata. Bun. Ninge. Căluți. Acasă, duce acasă. Hai, bă. Mai ce greu. Păi. Ce e ăla? Mi se pare bine să băgăm o grămadă. O grămadă. Și e acasă. Hop, hop, hop. Îmi bag uleacul. Bine. Vreau toți banii care i-am eu în casă. Mă duc. Stați 2 secunde.
Înseamnă că are foarte multe secrete. Eu nu le-am descoperit până acum. Peste tot poate să fie niște secrete. Dar în fine, să-mi chem căsuța. La câți bani am acum? Aș lua o casă mai normal. Aceasta este casa care mi-am permis-o. Aceasta este, îmi pare rău, dar aceasta mi-a permis-o. Hop. Repede mă duc prin casă. Și acum să dorm. Hop, hop. Să mă schimb repede în pijamale. Nu știu ce să spun. Să-mi fac o codiță împlătită, să mi-o fac. Să mă schimb. Și gata. Sunt gata, m-am schimbat. Ia să vedem cât e de rece afară. Bun. Gata. În sfârșit am să duc, nu-mi place cea. Aici îmi